Sunt de la stângă, bun găsit tuturor! A fost pauză în Liga 1 la fotbal, Naționala României a și câștigat, a și pierdut. Acum începe o nouă etapă în Liga lui Mitică. Prin urmare, la finalul acestei săptămâni, CS Turnul Severin va evolua la Petrolul Ploiești. Va fi un joc dificil, mai ales după problemele cu care se confruntă echipa noastră în plan financiar. Începând de joi, sunt programate jocurile etapei a 12-a din Liga 1 la fotbal, o etapă care se termină luni cu jocul CSMS Iași Concordia Chiajna. Se detașează partida dintre primele două echipe din clasamentul Ligii 1, Pandurii Târgu Jiu și Steaua București, un examen de foc pentru fotbaliștii pregătiți de Laurențiu Reghe Camp. Să urmărim programul jocurilor ce se dispută în această etapă. CS Turnul Severin va evolua în deplasare la Petrolul Ploiești, o partidă care se dispută sâmbătă, bineînțeles în situația în care problemele cu care se confruntă clubul își vor găsi o rezolvare. Fotbaliștii au refuzat din nou să se antreneze, motivând prin neplata salariilor de două luni. O situație care s-ar părea că nu își va găsi rezolvarea nici cu anunțatul investitor de la Buzău, speriat de datoriile clubului de aproximativ 6-700.000 de euro, care datorii n-ar exista dacă cei care au promis marea acusarea s-ar fi ținut și de cuvânt, lucru care, din păcate, nu s-a întâmplat. Stăm bine însă la basket. Severinencele pregătite de profesorul Petre Cușceagă au debutat în noul sezon competițional la categoria de vârstă de 13 ani. Sportivele au evoluat la primul turneu organizat la Craiova, acolo unde au avut o comportare meritorie. Duminică, în sala polivalentă, se va desfășura și o partidă rezervată sportivelor de 14 ani. La Craiova s-au desfășurat jocurile primului turneu de basket feminin la categoria de vârstă U13, la care au participat echipe din Arad, Craiova, Alba Iulia și Drobeta Turnul Severin. Basketbalistele pregătite de profesorul Petre Cușceac au câștigat jocul cu LPS Alba Iulia, pierzând cu Liceul Program Sportiv Arad, echipă de podium la această categorie de vârstă, și CSS Craiova. De menționat că basketbalistele noastre sunt în mare parte sub vârsta cerută la această competiție, la care trebuie să adăugăm și o experiență în jocurile oficiale destul de redusă. Duminică de la orele 10, Basket Club Turnul Severin va întâlni în sala polivalentă CSS Ploiești la categoria de vârstă U14. Cam atât pentru astăzi din sportul mehedințean. Sunt de la stângă, revin mâine la aceeași oră cu alte informații interesante. Până atunci vă salut cu drag și vă doresc numai bine!